hai să-i dăm drumul. Că cine mai journey între timp. Ok. Deci, întâlnirea de astăzi e cu și despre manifestare. Avem printre noi persoane care au făcut workshop-ul, atelierul de manifestare instantă sau în engleză instant manifestation. Și cumva ne-am gândit că ar fi o idee și cumva o idee super fain să îi invităm să povestim cu toții și să avem parte de o imagine mai de ansamblu a ce înseamnă manifestare și ce înseamnă să treci printr-un astfel de proces, care, pentru unii au fost mai lung, pentru alții mai scurt. Când vorbim acum, ca să dăm un pic de context de ce înseamnă manifestare sau în contextul ăsta instant manifestation, manifestare instant, aici vorbim de manifestare conștientă. Mi-am luat aici câteva idei pe care le-am luat din colurile publice ale Ineliei din ultimii 2 ani, tocmai ca să fie cât mai accurate, așa că vă rog că dacă auziți ceva care e prea off sau e off complet, vă rog să ridicați mâna și să ziceți, e important. Așa, deci ideea e că noi manifestăm moment de moment. Diferența între manifestarea noastră pe care o avem și manifestăm colul ăsta și întâlnirea de astăzi și o manifestare instant sau manifestare instantanee este că manifestarea instantanee implică o manifestare conștientă. Ok? Da? Deci cam asta ar fi diferența între cele două. Acum, motivul pentru care noi facem colul de astăzi și de ce nu știu, puteam să continuăm să mâncăm prăjituri sau să ciunim ouă, e că cumva anul ăsta o să fie Academia iBenz pune la dispoziție vreo 3 ateliere și unul în iarnă anul viitor la început și cumva colectivul uman se pare că e cumva oarecum mai mult ca niciodată pregătit să acceseze informația asta și să practic step up, adică să o ducă la următor nivel viața personală și viața noastră ca și colectiv și ca și comunitate sau comunități. Da, deci cam asta ar fi așa un pic ca și context despre ce vorbim, ce urmează să vorbim și ca și împărtășire. Oricum, dacă mai sunt întrebări, le putem adresa pe parcurs sau în chat sau doar ridicăm mâna și le adresăm. Ok, hai să vedem dintre cei care au absolvit workshop-ul, atelierul, cine vrea să înceapă să povestească chestii foarte interesante sau cum vreți voi. Da, păi stați numai pe rând ca să ne auzim bine. Așa, avem familia Pandia. Haideți să vedem. Eu nu știu care dintre voi a ridicat mâna, deci va trebui să ziceți. E și Daniela. Deci amândoi am fost în atelierul de manifestare instantanee și am avut lucruri diferite pe care am vrut să le manifestăm, dar a fost interesant că am putut să lucrăm împreună. Ca și lucruri interesante, ca să răspundem la întrebarea lui Alex, a fost, în primul rând, informația din acel workshop. Nu am mai, ce puțin eu personal, nu am mai întâlnit-o și la altcineva și în ultimii 15 ani m-am tot uitat. Și nu este nici, cum să zic, sunt lucruri care nu le putem deduce neapărat din articolele publice sau din cursurile care sunt făcute până acum de Inelia. Modul în care au fost pusă toată informația la un loc, de fapt are ca și cerință să cunoaștem cursurile făcute anterior, o mare parte din ele. Deci e un material avansat, aș zice eu. Și pentru noi personal a fost, și o să zică și Adelina părerea ei, a fost că
e un instrument care ne învață cum să trăim viața în noua paradigmă și nu doar în cea care se bazează pe lumină și întuneric. Și zic asta pentru că chiar și după ce am făcut workshop-ul, încă mai abordăm unele aspecte din viața noastră în modul cel vechi. Și avem noroc că suntem aici în comunitatea de la Shaman Shack și ne mai amintesc oamenii, ai aplicat procesul de la workshop, ai procesat toate programele și folosești instrumentele care știi că funcționează și pentru care ai fost antrenat. Pentru că e foarte diferit modul în care vezi viața după acest workshop. Lucrurile nu mai sunt așa de liniare în timp, nu se mai aplică aceleași convingeri vechi pe care le avem în unele cazuri. Du-te la școală, ia un job, muncește pentru visurile altora sau... Toate convingerile cu care am crescut până acum sunt bine examinate și puse pe masă să vedem dacă chiar dorim să le mai păstrăm sau nu. Și procesul cel nou este foarte diferit. Eu aș zice că l-am perceput ca fiind foarte mistic la început, dar cu cât îl facem practic, pare mai normal. Adică e paradigma pe care vrem să o creăm aici cu toții. Da. Cred că cheia sau cuvântul cheie în cazul acesta este a fi conștient. Atunci când, pentru că manifestăm mereu, tot timpul, dar să fii conștient de ceea ce manifestăm în viața noastră e cu totul altceva. Și de multe ori când zicem, ne dorim ceva sau vrem să manifestăm asta în viața noastră și suntem blocați, ne dăm seama că nu știm ce se întâmplă. Ce se întâmplă? Zicem stop pentru că ne dăm seama că am deviat de la, nu suntem conștienți exact de ce facem. Stop. Și după care revenim la pașii care sunt, de fapt, care ne conduc înspre o manifestare a ceea ce ne dorim. Și după aceea, reluând pașii și începând cu pasul 1 și așa mai departe, atunci, de fapt, devenim conștienți și ne dăm seama că ce e, de fapt, în spate, care ar fi, la ce mai avem de lucru și așa mai departe. Și cred că acest proces în sine ne face conștienți, de fapt. Pentru că de multe ori zicem că vrem ceva și, de fapt, nu e așa. După ce aplici pașii, uneori îți dai seama că, stai că, de fapt, nu asta e chiar ceea ce îmi doresc cu adevărat. E, de fapt, acel altceva și atunci îți dai seama, de fapt, lucram împotriva mea, că nu e ceva ce să mă susțină în ceea ce eu, în această etapă a vieții mele. Dar până nu aplici pașii și nu lucrezi, e destul de greu să-ți dai seama, cel puțin din experiența noastră. Workshop-ul ajută foarte mult pentru că sunt și alte persoane care participă și înveți și din experiența lor. Cam asta. Ai vrea să mai adaugi ceva? Sunt convins că o să ne mai vină și alte idei, dar să lăsăm și pe Daniela să dea feedback-ul. Ea a fost chiar în grupul nostru. Da. Hey. Mulțumesc. Da, ați atins multe puncte pe care aș putea să le repet. Într-adevăr, după workshop, e viața înainte de workshop și după workshop. Privești viața cu alți ochi. Pur și simplu manifestăm în fiecare secundă, dar după aceea manifestăm conștient și responsabil. Deci mie workshop-ul mi-a adus mult mai multă responsabilitate.
nu m-am mai putut ascunde în spatele, upsi, ignoranța, n-am știut sau, ok? Acum știi, acum ești responsabil și responsabilitatea îți dă și putere și invers, puterea îți dă responsabilitate. Și de responsabilitate și conștiință de a manifesta și într-un mod liber, cum ați spus și voi, departe de toate convingerile, memele și programele care le-am avut, pentru că parte de workshop este să ne procesăm anumite bariere care ne stau în calea manifestării. Și asta ne face să fim mai curați, mai aproape de sinele nostru, să ne regăsim pe noi. Deci, într-un moment dat, la un moment dat în workshop am devenit chiar emoțională, am zis, wow, m-am regăsit pe mine, așa frumos, deci unde am fost? Am rătăcit mult. Da, deci asta a fost take-away-ul, mult mai multă conștiință și cred că e ceva ce ne dorim toți și responsabilitate și libertatea de a crea. Și ai amintit, Adelina, am fost într-un grup, deci puterea grupului e ceva fantastic. Deci suntem ghidați cu atâta profesionalism și compasiune. Deci compasiune pentru că nu toți suntem undeva într-o linie de start la fel de pregătiți sau la fel de apți. Dar conștiința colectivă și perspectiva colectivă ne-a adus pe toți împreună și am fost aptă de niște procese și experiențe mistice de care eu n-aș fi crezut că sunt aptă și am zis, wow, în timpul cursului chiar așa, deci să fiu atât de aproape, să comunic cu sinele meu și ceva fantastic. E minunat și nu mai privești viața cu aceiași ochi. Dacă îmi vine o comparație în minte, e ca și cum vezi, treci de la televizorul alb-negru la cel color. Wow! Ce fain! Chiar așa? Deci în spatele la toate astea, în spatele la un apus de soare e atâta potențial sau un crepuscul, lumina, toată magia și viața minunată care e în fața ochilor noștri, dar noi mergem așa, ca pe șine, ca tramvaiul pe șine și uităm să stăm și să contemplăm sau să luăm din potențialul care ni-l oferă viața. Și un beneficiu major pe care l-am avut în timpul workshop-ului a fost chiar în cadrul întâlnirilor noastre, unde cei care facilitează workshop-ul și ajută super, te ghidează, te ajută cumva, te scoate undeva la lumină a ceea ce vrei să spui, a ceea ce vrei să manifesti. Deci noi suntem un pic acolo, pușpuim ca ăsta micul al vostru un pic, ca un toddler, dar ei știu mai mult ca noi, ok, unde vreau să ajung și e cineva cu lumina și te ajută, așa cu o ghidare super. Și ghidarea care am primit-o eu a fost după o absență de 20 de ani în România, revenind definitiv în România, să-mi găsesc locul. Deci asta a fost pentru mine o bulă de aer. Deci a fost unde aterizez, unde mi este locul. Și în cadrul unui workshop, pur și simplu, cu ochii interiori și cu un sentiment de a ști, eu am văzut locul. Și când am ajuns la locul acela, am avut așa o revelație, wow, eu am mai fost aici odată. Deci, ce poate fi mai frumos? Ce poate fi mai frumos decât să primești o ghidare și o confirmare în căutarea care o ai? Da, deci e super, e o lecție de viață, cum a spus și Ilie, cum ne trăim viața acum, în noua paradigmă, pentru că ce a fost, am făcut pașii care i-am putut cel mai bine,
cred că am fost o provocare pentru mulți, dacă mă uit așa înapoi câte am făcut, dar acum avem conștiință și avem și responsabilitate de a crea instant și conștient. Da, mulțumesc. Acum, Teodor e în dreapta mea. Mulțumesc. Da, bună tuturor. Eu nu vreau să repet tot ce s-a zis, că subscriu la tot ce s-a zis până acum. Din experiența mea, absolut, deci dacă ai o minte deschisă și aplici pașii din ce am învățat în Instant Manifestation Workshop, pentru mine absolut tot a funcționat. Adică toți itemii respectiv, tot ce mi-am propus, absolut totul s-a îndeplinit. Și acum să dau câteva exemple. M-am chinuit cu greutatea ani de zile, adică eram supraponderal, chiar obez și am slăbit 30 de kilograme foarte repede și m-am menținut de un an de zile. Am ieșit dintr-o relație de unde vreau să ies de mulți ani, tot a fost repede, instant, practic, divorțul și tot. Am reușit să-mi dublez venitul într-un an de zile, plus multe beneficii, plus că îmi fac singur programul, adică nu... Asta era unul dintre itemii mei de atunci. Nu știu, deci și acum sunt o grămadă de schimbări și totul se schimbă, totul, lucruri imposibile care le credeam imposibile, am reușit. Ce e important e să ai o minte deschisă, pentru mine cel puțin, ca să ai o minte deschisă și să lași să cadă toate convingerile limitative sau faptul că nu se poate sau faptul că informația pentru mine a fost ceva nou, dar nu știu, am avut încrederea asta că tot e posibil cumva. Da, nu știu, cam atât am vrut să spun. Mulțumesc! Minunat! Mulțumim, Teodor! Maria? Da. Teodor, felicitări! Mă bucur mult și vreau să adaug că, sigur, perseverența de a aplica procesul te-a ajutat foarte mult, cu siguranță, zic eu. Am fost în același grup cu Teodor în Instant Manifestation 3. Pentru mine, cum zicea și Daniela, energia grupului a fost wow, deci n-aș fi crezut, cred că nu aș fi reușit să înțeleg atât de repede conceptele și dacă nu ar fi fost energia grupului. A fost așa ca un val care m-a luat și pe mine pe sus și a fost și continuă, deci rămânem conectați și după workshop și continuăm procesul de manifestare, de a cere părerea grupului. Continuăm, acum am reînceput să studiem împreună cursul pe care îl păstrăm toată viața, putem să-l repetăm de câte ori vrem. Și e super oricum. Și ce mi-a mai, într-adevăr, schimbă total modul de a gândi și de a privi lucrurile. Mi-a plăcut foarte mult că e un proces clar și în pe parcurs au fost cu exemplele colegilor de la curs, dar și exemplele din curs, din lecturi. Deci au clarificat foarte, foarte multe aspecte și foarte multe întrebări. Cum să punem în practică acei pași, care în primul rând procesul este foarte clar.
și poate fi aplicat în toate cazurile. Și da, și pur și simplu acum consider că nimic nu este imposibil, atâta vreme cât ne cunoaștem pe noi și lucrăm cu noi și aplicăm procesul și, bineînțeles, suportul grupului, ajutorul grupului este foarte important. De multe ori, ce am constatat la mine este că câteodată nu reușesc să văd limitările sau definesc diverse lucruri în mod, poate nu le văd în totala lor, în ansamblu. Și aici grupul, într-adevăr, poate să ajute foarte mult. Cam atât. Mulțumesc! Mulțumim, Maria, felicitări! Hai să vedem. Pe cine mai avem dintre noi care se știe că a trecut prin proces? Mâna sus. Gabriela! Bună! Eu am fost super încântată de tot cursul de workshop. Am rămas uimită și mi-a depășit toate așteptările. N-am crezut că pot să aflu atâtea informații și atât de clare și cu anumiți pași care trebuie să-i urmezi și care au așa mari rezultate. Am aflat cum funcționează universul, mereu mă întrebam de ce se întâmplă, de ce ni se întâmplă anumite lucruri sau de ce vrem una și apare alta. Am rămas încântată de energia grupului din care am făcut parte și fac parte în continuare și de ajutorul pe care l-am primit de-a lungul cursului de la facilitatori. Foarte mult m-a schimbat cursul pentru că cu alți ochi privesc viața acum. Mi se pare magică. Mi se pare că toate experiențele noastre le putem privi ori într-un mod fix, dar dacă le privim magic, ele se schimbă și vedem că avem o așa de mare influență asupra ceea ce ni se întâmplă nouă și a altora și putem să schimbăm foarte multe lucruri. Ceea ce mi s-a părut foarte interesant, tehnicile pe care le învățăm, pașii pe care îi învățăm, ne pregătesc pentru noua paradigmă. Pentru că, într-un fel, noi am învățat mai bine sau mai rău vechea paradigmă, dar noua paradigmă nu știam cum să o punem în realitate, să o aducem în realitate. Și de asta mi se pare că a fost ceva cu totul nou, inedit, extraordinar și magic. Mulțumesc! O recomand tuturor cu drag. Ceva ce-ți schimbă viața. Mulțumim, Gabriela, felicitări! Teodor, vrei să zici tu sau vrei să citesc eu ce ai scris în chat? Da, pot să spun. Deci un lucru pe care l-am omis și foarte, foarte important e suportul grupului. Adică de fiecare dată când spuneam ceva pe Telegram că uite, mai vreau un item, simțeam așa suportul grupului și simțeam că lucrurile se întâmplă imediat, foarte repede și așa. Deci asta era un lucru care mi s-a părut important și l-am omis. Atât. Mulțumesc. Foarte fain, da. Ilie, Adelina, Emil. Mi-am amintit, auzindu-l pe Teodor, că mai aveam ceva de adăugat și noi, și legat de faptul că acesta este un atelier și nu este un curs și este foarte mult, neapărat lucru manual, lucru în echipă. Și a fost și continuă să fie un mod diferit de a interacționa cu materialul sau materialele Ineliei, pentru că în cadrul unui atelier, practic, nu rămâne nicio piatră neîntoarsă și nicio întrebare nerăspunsă. Și este un mare, deci obțin pentru mine a fost un mare avantaj
spre deosebire de o clasă informativă pe care o downloadezi, o asculți, o citești sau te uiți la video în funcție de formatul care este, dar rămâi cumva tu cu tine după aceea să îți dai seama dacă ai înțeles-o bine, să formezi tu un grup de studiu cu oamenii pe care îi găsești sau nu îi găsești ușor, depinde. Dar în cadrul acestui atelier, spațiul este creat pentru noi de către facilitatori și simți acest suport de care a spus și Teodor, că de asta mi-am amintit și vreau să zic chestia asta. Și avem prezenți 2 dintre facilitatori care pot să prezinte un pic workshop-ul din perspectiva lor, de oameni care adună pisicile la un loc. Andreina, poate încep tu? Mi s-a părut că a fost destul, nu mi s-a părut greu să zic așa, ca și facilitator, din experiența ca și facilitator, nu mi s-a părut greu să ne adunăm și să ne organizăm, dar când am fost pur și simplu parte pentru, cum să zic, parte pentru pur și simplu nu facilitator, dar studentă, da. Să zicem, mi s-a părut destul de greu. Au apărut foarte multe firewalls, cum zice Inelia, blocaje și limitări când a fost vorba de hai să ne adunăm și să ne adunăm cu toții, să decidem o oră, să decidem un grup. Au fost, pentru că fiecare aveam viața noastră și problemele noastre și toate cele. Și îmi aduc aminte ce greu era să decidem asupra unei ore, să decidem pe ce ne focusăm în ora respectivă și așa mai departe. Dar consider că și asta este parte din învățare și din construirea noii paradigme, pentru că despre asta este vorba, despre conectivitate, despre lucrul în grup și despre a învăța să fii cu alți oameni și a lucra cu ei în echipă. Da, fără ierarhie. Bineînțeles, în forma noi paradigme, fără ierarhie, aici este un boss și un facilitator și restul fac ce zic alții. Nu este așa și este un proces de învățare și acesta în sine. Deci lăsând la o parte procesul de manifestare, doar a fi în grup și a învăța această dinamică de a lucra cu alții într-o formă de frecvență înaltă a fost o învățare și o lecție, ca să zic așa, în sine. Și una foarte importantă, eu mă bucur pentru că fiind parte dintr-un grup care știam că aveam toți, eram, să zic așa, pe o mână, nu toți vroiam să învățăm cum să manifestăm în noua paradigmă, toți vroiam să creăm noua paradigmă și așa mai departe. Asta a făcut lucrurile mai ușoare și să ne înțelegem și să putem merge mai departe și să ne sprijinim unii pe alții și să menținem un spațiu pentru fiecare să putem să ne exprimăm și să ne sprijinim. A fost o lecție în sine și foarte, foarte importantă. Cred că am coincis aici cu câțiva dintre cei prezenți și știm ce a însemnat asta și la fel ca și facilitator, e același lucru să menții acest spațiu pentru studenți, pentru a putea privi din mai multe unghiuri ceea ce își doresc, e iară un lucru în sine și ceea ce se face la IBA.
se aplică acest lucru. Și e minunat, e într-adevăr. Iar zicând aceste lucruri, noi și acum avem grupul, încă grupul nostru există de Instant Manifestation, iar de acolo pleci cu oameni care îți sprijină ideea sau îți sprijină dorința ta, ceea ce tu vrei să manifesti. E o mare diferență când ai lângă tine un aliat. Georgiana? Georgiana a fost alături de mine mult și după ce s-a terminat workshop-ul, pentru că vorbim aceeași limbă, asta este cel mai important. Ai un aliat cu care vorbești aceeași limbă și e mult, mult mai ușor când se schimbă totul. Da, nu doar că vorbește aceeași limbă, are același antrenament ca și tine. Nu e cineva care, doar auzit de manifestation. E cineva care are aceleași instrumente ca și tine și își poate duce întreaga putere ca și aliat. Deci nu e doar cineva pasiv care ce dați de acord cu ce vrei tu și pune mâinile pe piept. Și te poate ajuta în mod activ. Da, pentru că sunt multe puncte, puncte moarte, nu? Ca la condus, unghiul mort și multe lucruri nu le vezi, dar e acolo acel aliat, grupul tău care te susține și îți zice, hei, întrebarea asta ți-ai pus-o? Și atunci ca și cum acum îmi dau seama de ce nu înțelegeam de fapt de ce m-am blocat aici sau uite de fapt ce o ieși la suprafață și apar tot felul de limitări sau așa mai departe. Dar de asta este important să ai acest grup de suport, pentru că nu le vezi pe toate de unul singur. Asta a fost experiența din workshop. Alex, pentru tine cum a fost să ne facilitezi? Să ne aduni. Da, prima dată trebuie să mă adun pe mine și apoi să văd ce mai fac după aia. Da, eu am participat ca și am reușit să ajung în stadie când s-a înregistrat workshop-ul, când o să cumpărați sau o să participați la workshop, o să-mi auziți vocea pe acolo prin fundal. Dar unul dintre aspectele care au fost la un moment dat, și aici cred că am fost deja și erați deja și Adelina ca și facilitatori, a fost momentul ăla când am realizat personal că sunt în poziția de student și de facilitator. Și întrebarea care vine primul moment ăsta, ce fac? Facilitez, învăț, procesez, ce Dumnezeu fac? Erau vreo 3 în același timp și aia a fost o chestie care mă simțeam copleșit de chestia respectivă, bineînțeles că având instrumentele de procesare am aplicat imediat chestia respectivă, dar a fost destul de intens chestia asta pentru că o dus cumva toată perspectiva mea și toată modul meu de a vedea viața la un alt nivel pe care nu mai văzusem până atunci și ca și, nu știu, alte momente când ajungem într-un moment în care nu știm cam cu ce se mănâncă zona aia, ok, încep să te uiți stânga-dreapta, e ok, cum se face, încep și întreb în stânga și în dreapta. Asta a fost un aspect al celelalte chestii. Un alt aspect pe care mi-a plăcut și în continuare îmi place să-l văd din poziția de facilitatorii, să văd cum oamenii înfloresc și cum strălucesc în momentul când identifică și descoperă blocajele sau își ating obiectivele pe care ei și le setează. Și asta e cumva doar să fii observatorul acelor oameni, că e ok, e perfect, nu mai am nevoie să mai fac altceva. Dar pe lângă asta, da, e un aspect pe care eu personal l-am avut adică din alt facilitator, că am fost în prima grupă, dar am putut să observ cât de ajutor au fost
întrebările pe care oamenii le primeau din partea noastră și oamenii, adică nu erau doar facilitatorii și studenții, ci eram un mix acolo în care întrebam fiecare, aduceau puncte de vedere pe masă, se discutau, nu era o formă ierarhică cum, nu știu, poate în alte locuri, că unul facilitează și ceilalți doar așa. Adică și e cumva, e altceva, clar, sigur nu e ierarhie din perspectiva asta, ceea ce e super cool. Și e și provocator în același timp, pentru că, practic, intrăm în pădure și ne creăm toată calea prin pădure și trebuie să tăiem tot felul de crengi și să ne asigurăm să nu călcăm în altceva și așa mai departe. Și cei care vin după noi o să vină super lejer. Dar e o chestie care, până la urmă, o alegere moment de moment și ceva care e deosebit, aș zice eu. Și asta e experiența pe care o vreau și cumva asta și îmi doresc pentru noi ca și colectiv românesc și întreg colectiv uman să avem parte de cât mai mulți care sunt aware, care sunt puși pe treabă, proactivi, care își procesează lucrurile, nu mai stau și hai, las că procesez mâine sau mai am săptămâna viitoare când mai am timp sau chestii de genul ăsta. Nu, acum punem prioritate pe ce vrem să vedem în lume mâine și aia a fost. Da, rezolvat. Iar ca și perspectivă de manifestare, nu mai știu, sunt o grămadă care au trecut, care nici nu le mai țin numărul sau cumva evidența, pentru că deja au devenit a doua natură, adică ochii și imediat când văd, nu știu, vreau să ating ceva, imediat îmi popuie în minte, ok, de ce vrei ăsta? Sau alți pași din proces, sau care-i șpilul cu el, care-i treaba cu el și imediat intru pe procesul de instant manifestation, de manifestare instantanee, ceea ce e super fain și asta cumva o corelez cu un alt workshop pe care l-am făcut recent de Power Objects, de obiecte de putere de la Academia iBands, care la fel, în momentul imediat, vreau să fac ceva și imediat, instant mi-a apărut procesul, aplică procesul, eram, oh my god, deci viața mea nu mai arată la fel cum a arătat înainte de atelier, ceea ce e super fain pentru că e un efect instantaneu, în cazul ăsta, instant. Da. Cam asta aș zice eu. Hai să vedem. Zicem la Georgiana să ne zică și așa, apoi vedem dacă mai avem timp. Să zic ceva, să nu repet ce spuneți voi, nu? Zi ceva. Repetiție e mama învățăturii, nu-i problemă. Repetiție e mama învățăturii. Bun, așa. Oare? Uite, cam așa se întâmplă. După Instant Manifestation Workshop, încep și pui la îndoială multe lucruri pe care le-ai învățat, să zicem, automat. Sunt foarte multe programe pe care le-ai copiat în copilăria ta sau și mai târziu și nu sunt neapărat programe care să sprijine noua paradigmă și acum devii foarte conștient de ele. După Instant Manifestation Workshop, vorba Danielei, nu poți să mai fi... să mai ai scuza că nu știi, n-ai știut. Acum devii foarte conștient și pe lângă asta și ultimele clase ale Ineliei, toate cele din ultimele luni sunt un cumul de unelte care ne pregătesc pentru crearea paradigmei de frecvență înaltă. Deci ar fi așa. Uneori mă simt, dar este un firewall poate și un pic de rezistență, uneori mă simt ok, e mult prea mult și după aceea spun nu, e foarte bine așa. Și ascultând poveștile tuturor, am început să visez.
să visezi la o comunitate din ce în ce mai mare care folosește aceleași unelte și care are același limbaj și care are același scop, care are același interes, care își dorește aceleași lucruri și care sunt care se sprijină unii pe ceilalți. Asta este foarte, foarte frumos, acel sentiment de noi și că nu mai ești lup singuratic. Ai înțeles că nu-ți mai folosește programul ăsta pe care poate l-ai folosit foarte mult timp până acum, dar acum este timpul pentru noi. Și poate Ilie și Adelina își amintesc că cât am bătut eu monedă pe acest noi la sfârșitul trainingului nostru, dar este timpul pentru noi. Pentru că despre asta este noua paradigmă, despre co-creație, despre noi, despre comunitate și așa mai departe. Și toate lucrurile astea începi să le înțelegi și începi să le înveți în timpul Instant Manifestation Workshop-ului și după aceea, împreună cu grupurile și pe care le păstrezi de atunci, dar împreună și cu grupurile pe care le formezi, pui în aplicare tot ce ai învățat acolo și sunt foarte multe grupuri create de noi. Cei care suntem și în Walk With Me Now și în Subscribe Star și studiem foarte multe dintre cursurile Ineliei și este acest expanded awareness, deci este conștiința noastră a tuturor, dar nu mai este conștiința unuia singur, avem experiențele tuturor și și este atât de frumos și se simte atât de bine. Cam atât. Mulțumesc! Mulțumim, Georgiana! Wow! Cred că am putea scrie o carte numai despre poveștile și, adică, cumva, când zic asta, mă gândesc direct la una dintre cursurile Inelei din ultimele luni, cea cu mapping-ul, sau nu mai aduc aminte exact numele, în care se vorbește despre natura noastră de a copia, în sensul de a mapa la ceilalți și de a ne inspira din poveștile celorlalți și feeling-ul și sentimentul pe care poți să-l ai în momentul când știi că nu știu, trebuie să le faci tu pe toate și poți să distribui și să faci și în același timp să ai și timp pentru tine, e doar fantastic și exact despre asta vorbim aici. Fie că vorbim sub, nu știu, ne procesăm o frică, ca și obiectiv, de fapt, tot acolo ajungem, ca și obiectiv oarecum intermediar, nu pot să-l numesc final, că nu știu ce se află dincolo de procesarea fricilor complet sau când le eliberăm complet. Aș vrea să mai adaug câteva lucruri înainte, dacă avem întrebări din cei care suntem aici prezenți. Adelina cu Ilie și cu Emil, ei sunt o sursă de inspirație pentru noi, că fac de ceva timp bun, în fiecare săptămână vin cu un podcast în limba română, care se numește Puterea este la tine. Am să postez link-ul aici în Telegram, aici pe Zoom. Din nou, o sursă de inspirație pentru noi, în care ei participă și în ora a doua cu Inela și cu Larry și o grămadă de subiecte expansive și reușesc să le pună și în limba română. Mulțumim pentru asta. Așa. Și ce mai vreau să mai spun? Vreau să mai spun, la început am menționat că anul acesta Academia iBenz pune la dispoziție 3 sesiuni de workshop, adică de Instant Manifestation. Unul va fi în mai anul acesta, adică
curând, aprilie-mai, așa. Următorul va fi în august-septembrie, următorul este în noiembrie și al 4-lea este la începutul anului viitor, în ianuarie. Am să postez și link-ul de website aici, în caz că, ca să citiți mai multe detalii despre chestia asta. Un aspect destul de important aici, de fapt două aspecte. Un aspect este că workshop-ul va continua să fie în limba engleză. Call-ul de astăzi, întâlnirea de astăzi a fost doar sau cumva țintită pentru a ne inspira unii pe alții, nu ca să spunem că workshop-ul va fi în română, nu în momentul acesta, nu știm ce se va întâmpla mâine sau pe mâine, dar în momentul acesta workshop-urile vor fi în limba engleză. Iar al doilea aspect care merită menționat, mulți dintre noi, adică faptul că toți, sau nu știu dacă toți, în fine, personal, plata workshop-ului este pentru, cred că 3 dintre ele poate să fie în rate, ceea ce e un avantaj major pentru cei care nu pot să-și permită direct cu banii jos, nu știu, $5.555. Asta e important de menționat că poate să fie luată în considerare și fiecare poate să-și facă planul financiar în funcție de asta. Nu știu dacă am uitat ceva, Georgiana, sau cei prezenți care aveți ceva în minte și... Ilie! Da, pare foarte bine că ai făcut prezentarea cu plata în rate și cu link-ul către magazin, să oamenii să poată să se ducă să intre acolo. Și aș mai adăuga la ce ai zis tu că e bine să înceapă de vreme oamenii care se hotărăsc să participe la acest workshop, pentru că este și o listă destul de substanțială de lucruri cu care trebuie să fii pregătit ca să intri în acest workshop, ca să ai cele mai bune rezultate posibil. Și suntem bombardați cu atât de multe informații, e-mail-uri, grupuri, piuituri de telefon, încât putem uita că această opțiune este disponibilă. Deci să nu ne lăsăm pe tânjală și să încercăm să ne amintim în mai, că probabil nu o să ne amintim. Deci dacă pe cineva inspiră, să acționeze cât mai repede. Asta vreau să adaug. Și ca și anecdotă, în cursul în limba engleză de Ascension 101, Ascensiune 101, este un avertisment în primul paragraf care spune: nu fă acest curs dacă nu ești pregătit pentru schimbări dramatice în viața ta. Și îmi dau seama acum, ascultând poveștile tuturor care au fost în acest atelier, că trebuie să punem și acolo acest avertisment. Adică schimbările care s-au întâmplat în viețile noastre înainte și după workshop, pentru mine cel puțin au fost neimaginabile, sincer. Nu ne-am așteptat. Da. Deci, beware! Da. Dacă îți place viața de acum, nu te înscrie. Nu te înscrie la acest workshop. Bine, poate fi amplificat în ceva și mai frumos, și mai expansiv, cu și mai multă lume implicată, dar aproape aș zice că putem garanta că lucrurile nu vor rămâne la fel. Asta clar. Da, mai ales în contextul în care nu e un atelier care ți se dă ok, fă și ne vedem la anul. Și dacă ți iese bine, dacă nu, asta a fost. Adică este ceva care este controlat, este verificat, există facilitatori care fac treaba asta. Da. Deci totul e într-o structură verificată, scanată mistic, e ce trebuie din punctul de vedere, dar bineînțeles să nu uităm că fiecare trebuie să verifice pentru el. Pentru asta este un alt curs de la Inelia, Truthing, care în română se traduce adeverire, cred. Să verificăm informațiile pe care le avem, pe care le primim și le accesăm, tocmai pentru a nu fi a lua pe alte căi care nu sunt cele mai potrivite. Da, okay. Aici... Da, zi, Adelina. Vreau doar să mai zic că, într-adevăr, e responsabilitatea fiecăruia, pentru că depinde de ce punem în acest curs, în acest atelier, aia vom obține și deci depinde de fiecare cât de mult ne implicăm.
cât de multă energie punem în el și cât de multă responsabilitate luăm asupra noastră și cu acțiunile noastre și așa mai departe, pentru că alea vor fi rezultatele de la final. Da, despre asta este vorba. Aici, ca și scurtă poveste, mi-am adus aminte când ai zis tu, Adelina, și când am participat prima dată la workshop și la următorul când am facilitat, ambele, la momentul, chiar înainte să înceapă workshop-urile, am pierdut am pierdut contractele, să zic așa, sau nu mai aveam job la vremea respectivă, adică chiar la primul a fost ceva de genul, mi-am dat o demisia și după o săptămână am auzit de workshop, iar la al doilea, sâmbătă începea workshop-ul, vineri am fost anunțat că s-a terminat contractul. Deci mi-am dorit atât de mult să am timp să pătrund workshop-ul astfel încât n-au luat în considerare un aspect. Vezi că mai ai nevoie și de niște bani. Deci, da, asta așa ca și warning de formulare a ce vrem să obținem. Asta este un exemplu perfect pentru a vedea cât de multă claritate este nevoie atunci când ne dorim ceva și cât de mult e nevoie să-l vezi lucrul din mai multe perspective, pentru că exact cum ai zis tu, Alex, îți dai seama, stai că mi-a scăpat din vedere că, de fapt, și partea financiară este importantă, iar eu am rămas total pe lângă partea asta. Exact, ai punctat perfect. Daniela? Da, pot să subscriu la tot ce ați spus și eu mi-am dorit mai mult timp și atât învăț acum, am foarte mult timp. Vreau să mai spun, dar cred că se subînțelege că atelierul este doar un început, este un proces continuu și abia a început procesul. Și cum ai amintit și tu, Alex, ești student, facilitator, ești într-o continuă învățare, deci e doar începutul atelierului. După ce se încheie atelierul, nu s-a încheiat. Atunci începe lucrul, după atelier, începe să dea roade. Atunci începi și în timpul atelierului, cum v-am spus, mi s-a manifestat instant, dar și după aceea, zi de zi, este un proces continuu și toți am amintit puterea grupului și, cum spune Inelia, ascensiunea o vede ca o expandare a conștiinței. Deci este practic un workshop de ascensiune continuă. Noi ne expandăm și acum conștiința din diferitele perspective pe care le împărtășim aici și asta este deja o ascensiune în conștiința noastră. Și vis-a-vis de efortul financiar pe care mulți dintre noi, oare pot? Și pentru mine a fost o provocare, dar suntem români, inventăm, improvizăm, găsim noi o soluție și doar dacă eu aș fi dat un comision la un agent imobiliar, ar fi fost același lucru, nu? Dar cu ajutorul atelierului, deci eu am putut să găsesc locul într-adevăr care este destinat să mă atragă și m-a atras. Deci asta este doar o comparație. Este o sumă, dar vis-a-vis de bonusul pe care îl aduce, în mod cert, fiecare dintre noi aici poate să spună, este worth it, merită tot. Da, și noi visăm la o comunitate în care să fim și să ne împărtășim și să expandăm împreună. Mulțumesc! Da. Ok. Dacă avem întrebări, dacă sunt întrebări, Georgiana are întrebare.
Nu am o întrebare. Pentru că am spus că sunt cursuri care trebuie făcute înainte. Da, sunt prerechiziți și trebuie făcute parcurse acele cursuri înainte de a participa la Instant Manifestation Workshop. Dacă vreți, le putem face împreună, putem crea un grup de studiu și putem face acest lucru împreună. Da, nu facem singuri, facem împreună. Exact. Și asta, ca și completare, nu știu cum o vezi tu, Georgiana, dar cumva în mintea mea nu înseamnă că dacă dacă decidem să facem cursurile astea împreună, trebuie să te înscrii la workshop sau nu are nicio legătură. E pur și simplu o sesiune de cursuri în care ne expandăm conștiința și dacă cineva într-adevăr e dispus să meargă mai departe, perfect. Exact. Mi-aduc aminte că am făcut unul pentru, cred că al 3-lea workshop, am făcut o pregătire de genul ăsta de vreo 3 luni în care ne întâlneam în fiecare duminică. A fost absolut genial. Deci, și nu toți care au participat s-au înscris la workshop, doar câțiva. Asta nu înseamnă nimic dintr-o perspectivă. Adică continuăm să ne întâlnim, să explorăm, să expandăm. Este doar, până la urmă, o alegere din partea fiecăruia. Există întrebări, curiozități pe care nu le-am explorat din partea celor prezenți? Pare că totul e clar. Minunat! Păi super atunci. Dacă totul e clar, mulțumim tuturor pentru prezență, celor care au împărtășit, super și cumva take-away-ul sau ideea de care ar fi fain sau putem pleca de aici ar fi că să ne inspirăm unii de la alții și să continuăm să împărtășim ceea ce ne place și ceea ce rezonează cu noi și de frecvență înaltă și hai să facem comunitățile alea peste tot în lumea asta. Sună bine? Facem? Yay! Yay! Super! Bine, dragilor, să avem o seară frumoasă sau o zi frumoasă pentru cei care sunt peste ocean și ținem legătura. Ne vedem în celelalte întâlniri. Alex? Foarte mult! Ne bucurăm că v-am cunoscut. Înainte să ne luăm la revedere, vreau să mulțumim tuturor celor care au fost prezenți și ție că ne-ai adunat și ai organizat acest call. Mulțumim foarte mult! Și da, e un început foarte bun. Mulțumim de inițiativă, Georgiana, să creăm grupuri de a studia împreună. E deja un început de noi și a ieșit un pic din lupul singuratic. Mulțumim foarte mult! Mulțumim, să avem o zi frumoasă! Mulțumim! Ciao! Ciao! Mulțumim!